Salutare YouTube, eu sunt Daniel și am revenit, de fapt începem prima serie de survival games în care sper să nu morim din prima, chiar sper asta, și să căutăm o arena 11, nu-mi place 11. E plină. Arena 7. Știi că nu e lume? Wow, fix când am intrat. Da, mai bine intram una în care erau mai mulți playeri. Știți ce, am să pun pauză la filmare până când o să revină și mai mulți playeri. Bun, începem 20 de secunde. You are dead, man. You are dead. 5, 4, 3, 2, 1. Haideți la luptă. Am să-ți rup gâtul. La luptă. A urcat sus. Nici mamă, nici mamă. E sus, ai? Mai dacă nu-ți dau eu acum. Ce de bat, ce de bat. Nu. Este! L-a omorât! Este! Bun, de data asta nu am cu mai mulți playeri. Hai. Același timp? Nu. Ce skin are? Band. O să moriți, băieți, în 20 de secunde. Băieți, încă îmi pare rău de voi. Elena Esp. 5, 4, 3, 2, 1. Nu. L-a luat. Ce dă matai. Auci. Fugi. Și da, nu morește. Fugi. Am o tehnică. Nu! Aci! Fugi. Mamă. Nu! Hai, ne-am omorât între noi. Ba nu. Ne-am omorât între noi. Ce mișto! Se pune că am câștigat. Deci, se pune că am câștigat. Nu mai e nicio arenă plină? Arena 1. Intră. Tot aceeași arenă. Hai să câștigăm. Am să opresc din nou filmarea și am să pornesc din nou până când începe, în 20 de secunde. Bun, a început 20 de secunde, desigur. Chestul ăla am să-l iau. 10. 5, 4, 3, 2, 1. O să bei ceva. Dacă l-a apucat să bei și mă omoară. Nu l-a apucat altul să bei și mă omoară altul.
Nu mai trebuie decât o sabie de piatră. Bă, frate, la pe bun nicio sabie. Bun, cred că meciul ăsta și încă unul am să filmez. Este, mă, o sabie. Meciul ăsta am să mai filmez. Și în rest asta va fi și cu primul episod din Survival Games. Acolo pe aici, poate am mai ratat ceva din chesturi. Un arc, ceva. Da, am mai ratat. Care n-a fost luat. Și crem de reșeam. Perfect, frate. Sabie de fier. Ce noroc am. Mă duc să-l caut pe tipul ăla. Să așteptăm de meciul. În fine, hai să mă iau pe aici. Bun. Un chest nu mi s-a părut. Ce noroc am avut cu sabia. Pe bune, se sfârșește la mine aici. Serios. Bă, și dacă e luat. Mă, și dacă nu vreau să văd ce chestul ăla. Hai mă, Tirjet, unde ești? Cine a mai rămas? Să mai pe mapă. Ca să ajung la spawn. Tot încolo. Nu mi s-a părut. Scuzați. Sper să întreagă și Tusa pentru episodul 2. Unde ești, mă? Unde ești? Matei? Filmez acum, nu pot. Nu mă lipsește. N-are să bea. Rup ăsta. Ha! Nu. Este! L-am omorât! Ușa